Vă salut, dragi iubitori de cultură! Numele meu este Alexandru Gheorghe și astăzi am să vă spun cine a fost cu adevărat Decebal și care era numele lui adevărat. Decebal a fost ultimul mare rege al dacilor. Izvoarele antice îl prezintă ca pe un dușman de temut al Romei, dar și ca un războinic viteaz. Cu toate acestea se știu prea puține lucruri despre începuturile și personalitatea marii căpetenii dacice. Decebal este poate unul dintre cele mai faimoase personaje ale istoriei antice din spațiul carpato-danubiano-pontic. Ultimul rege al dacilor stârnește fascinație și astăzi, mai ales după ce a fost redescoperit în secolul al XIX-lea de intelectualii și istoricii români. Decebal este un personaj romanțat pe alocuri, găsindu-și loc atât în paginile cărților de istorie, ale studiilor de specialitate, dar și în literatura sau propaganda naționalistă. Pe cât de faimos este Decebal, pe atât este de puțin cunoscut. Dacă războaiele lui Decebal cu romanii sunt foarte bine știute, personalitatea și biografia marelui rege dac rămân în continuare un mister. De altfel, există o singură referință clară explicită cu privire la personalitatea și virtuțile regelui dac, și anume, în istoria romană a lui Cassius Dio, unul dintre cele mai importante izvoare, alături de Columnă, în privința războaielor daco-romane. Era foarte priceput în ale războiului. Despre Decebal aflăm de la Dio Cassius în istoria romană că era foarte priceput în ale războiului și excusit la faptă. Știa să aleagă prilejul pentru a-l ataca pe dușman și a se retrage la timp, abil în a întinde curse, era viteaz în luptă, știind că a folosit cu dibăcie de o victorie și a scăpat cu bine dintr-o înfrângere, pentru care lucru el a fost mult timp împotrivnic de temut al romanilor. Arată Dio Cassius în istoria romană. Cu alte cuvinte, era vorba de un rege barbar, abil, tactician, războinic, viteaz, probabil cu o mare experiență pe câmpul de luptă și un adversar redutabil al Romei. Este una dintre puținele referiri directe la personalitatea lui Decebal. Că a fost un războinic viteaz și un dușman de temut îl arată atât războiul cu Domitian, unde este victorios, dar și cele două războaie grele pe care romanii le-au purtat cu Decebal în 101-102, 105-106. Tot de la Dio Cassius, indirect, aflăm că Decebal era un conducător șiret și priceput. Chiar dacă a fost învins pe câmpul de luptă, Decebal apelează la finețuri strategice specifice mai mult romanilor sau grecilor. Trimite dezertori să-l asasineze pe Traian în Moesia. Deși Decebal nu reușise să-l învingă pe câmpul de luptă, fără îndoială prin meșteșug și înșelăciune, aproape a obținut moartea lui Traian. A trimis în Moesia câțiva dezertori să vadă dacă pot să-l ucidă, precizează același Dio Cassius. Mai mult decât atât, capturează un comandant roman pe nume Longinus, păcălindu-l cu o întâlnire oficială, după cum arată istoricul latin, autorul istoriei romane. Decebal îl folosește pe Longinus drept ostatic și monedă de schimb în tratativele cu Traian și încearcă să afle de la acesta planurile lui Traian. Longinus profită de un moment de neatenție și se sinucide. De altfel, Dio Cassius, precizând că Decebal a purtat o discuție directă cu Longinus, poate duce cu gândul că regele dac cunoaște bine limba latină, fiind o căpetenie erudită, care înțelegea rosturile diplomației. Că era războinic și că avea o mare experiență pe câmpul de luptă o demonstrează ofensiva condusă de rege în anul 85 după Hristos contra lui Domitian, cu 10 ani înainte ca Traian să devină împărat. Este de fapt momentul în care romanii înțeleg că dacii sunt un real pericol. Armata guvernatorului Moesiei, Oppius Sabinus, e sfărâmată, el însuși ucis, iar capul lui tăiat este luat ca trofeu de către daci, scria Constantin Giurescu în Istoria Românilor. Mai mult decât atât, talentul său de războinic și de tactician este dovedit în anul 87 după Hristos, când învinge armata romană trimisă de Domitian și condusă de marele general Cornelius Fuscus. A fost cea mai mare înfrângere pe care au suferit-o romanii, spune Constantin Giurescu, trupele fiind măcelărite, mașinile de război capturate. Generalul Fuscus ucis. Mai mult decât atât, steagul de luptă roman a fost capturat de războinicii daci. Această catastrofă l-a făcut pe istoricul Tacitus să afirme în istorii că războiul contra dacilor este lupta pentru apărarea granițelor și a existenței noastre. Decebal sau Diurpaneus. Mai mult despre personalitate și mai ales chipul și obiceiurile regelui barbar nu se știu.
Este totuși o reprezentare în maniera artei monumentale romane a lui Decebal luându-și viața. Este prezentată în hainele obișnuite ale dacilor, cu o mantie și cunoscutul pileu, specific nobililor daci. Are chipul acoperit de o barbă deasă și pare să poarte părul foarte scurt. Chiar ceafa rasă, spre deosebire de Comatai, pletoși și poporului său. Numele său a suscitat interes. Istoricii spun că de fapt se numea Diurpaneus și a fost supranumit Decebal. Există păreri care spun că de fapt Decebal era numele, iar Diurpaneus porecla sau supranumele. Este greu de spus ce înseamnă Diurpaneus sau Decebal, fiindcă se știe foarte puțin sau aproape nimic despre limba dacilor. Unii istorici au avansat faptul că Decebal ar fi însemnat cel viteaz, căpetenie, dacă sau rege din tată în fiu. Prin inscripția Decebalus per Scorilo, descoperită la Sarmisegetusa Regia pe un vas funerar, s-a acreditat ideea că Decebal era descendent al liniei regilor daci din munții Orăștiei. În acest scop, inscripția a fost tradusă prin Decebal fiul lui Scorilo. Această traducere însă este destul de contestată, tocmai fiindcă se știe puțin despre limba dacă, dar mai ales despre construcțiile gramaticale în această limbă. Mai degrabă este acreditată ideea că acest Decebalus Diurpaneus este o căpetenie războinică getodacă care se remarcă prin vitejie, pricepere și influență. Chiar Diocasius spune că Duras de bună voie cedează conducerea regatului în mâinile lui Decebal. În orice caz, așa cum arată istoricii, Decebal stăpânea un teritoriu uriaș, reușind să refacă parțial stăpânirea lui Burebista, ceea ce arată o influență uriașă, dar și o pricepere administrativă deosebită. Autoritatea lui se întindea peste întreg ținutul dintre Tisa, Dunăre și Nistru. Păreau că se întorc și de fapt s-au și întors pentru câtva timp vremurile lui Burevista, scria Constantin Giurescu. Moarte demnă în fața romanilor. Totodată se cunoaște atitudinea lui Decebal în fața morții și a înfrângerii, așa cum arată și columna lui Trean, dar și monumentul funeral de la Filipii al lui Tiberius Claudius Maximus, cel însărcinat să-l urmărească pe Decebal în munți după înfrângerea definitivă. Regele dac își pune capăt zilelor, încercând să ajungă peste munți în teritoriile neocupate. Decebal este ajuns din urmă de o trupă de cavalerie comandată de acest Tiberius Claudius Maximus. Decât să fie adus ca prizonier la Roma, Decebal se sinucide folosind pumnalul scurt Sica. Trupul său este însă ciopărțit, iar Claudius Maximus îi taie capul și mâna dreaptă și le duce în fața lui Trean. Dragii mei, pentru astăzi ne oprim aici. Am să vă aștept în curând cu un nou material. Pe curând!